Oh, no! Deci nu numai că am zis că îți distrugem mașina, dar ne ajungi și tu? De ce părere ai? Ți-am zis, dacă privești dintr-un alt unghi, dacă închizi ochiul stâng și apoi pe cel drept, e curată. Ar merge, nu? Da. Bun, Cum ajung acum? Mai văd ceva? Vreau să te întreb dacă ne ai la follow pe Instagram, Facebook, YouTube, TikTok și recenzia pe Google îți mai dau 100 de lei. Nu cred. Hai să vedem. Dacă ne urmărești pe toate platformele, îți mai dăm 100 de lei cadou. Ia zi. One by Cafadaru. Pa, nu pot să cred. No, deja ai pierdut. Pe ce să mai? Ți-am zis că nu vorbesc. Poți să ne dai follow acum dacă vrei. Și nu știu, în viitor, dacă vreodată te mai întâlnești cu noi. Oricum, eu zic că îți prind bine, măcar 1000 de lei tot ai primit. Bine, gata, mulțumim frumos. Acum, vrei să ți-o și spălăm? Ar fi un gest frumos. Hai să te ducem la noi la spălătorie, la One by Cafadaru, că e aici undeva lângă. Ne iei și pe noi cu mașina cu tine? Nu mergeți pe jos pentru asta. Haideți. Stai să stropesc eu și tu dai cu cârpă. Uite, eu îți dau cu stropiciu și tu dai cu cârpa. Da, nu e aia. Faza lungă. Dă-ne un pliș.